vreau să o întreb. De fapt, vreau să-i pasez iar Sandra. Talger înseamnă tavă. Bravo, mama! Sandra, se pare că ți-a pasat ție. Nu știu cui și cui a păsat, dar pasat. Înțeleg că la noi este un fel de joc cu mingea, nu doar că noi jucăm cu cuvintele. Talger înseamnă tavă. Am aflat cum grecii au întruchipat... Și acum, dragilor, o să vă spun că Talger înseamnă tavă. Extraordinar! Citim în Frigia, da. De acolo Zeus a umblat din țară în țară până când a ajuns și în Frigia. Frigia era un străvechi... Nu! Frigia era un străvechi ținut din Asia Mică. Era acum însoțit și de pristavul său, Hermes. Mergând așa într-o bună zi, zeii au intrat într-un sat. Zeus, având toiagul în mână, se învățișa ca un bătrân sărac și foarte obosit. Hermes, la fel de zdrențuit, se prefăcea că îl sprijină. Mergeau prin praful drumului, se arătau nepăsători, însă cu ochii cercetau ori și ce loc, pe prispe, prin obrăzi, pe drum, să vadă ce se întâmplă. Poate ar mai putea pedepsi pe cineva. Era la ceasul când drumeții își caută un acoperiș să poată înnopta tihniți. Cerul era imens și roșu, ca o tipsie de aramă. Prin arborii grădinilor se cerneau ultimile dâre din ziua care încet, încet trecea, lăsând în urmă numai fete întunecate de rugină. Uitați-vă ce frumos spunea, ziua care lăsa fete întunecate de rugină. Eu sunt cerul roșu. Murmurul cel monocom al serii chema pe oameni la odihnă. Tot cercetând cu grijă satul, au ajuns într-o locuință. O locuință arătoasă, ținută bine pe stâlpi groși cu trepte largi și acoperită în chip temeinic cu șindrilă. Prin curte mugeau vite grase ce se întorseseră sătule de la pășunile din deal. Erau boi mari cu părul alb, bivoli cu coarnele întoarse și cai puternici, murci și roi. Oile behăiau cu minți într-un saivan mai la o parte. Caprele, ca de obicei, săltau tot neastâmpărate și nesătule. Mai rupeau mlădițe pe lângă zăplaz. Doamne, avem o sumedenie de cuvinte noi, astfel încât și mă tem să le spun să pregătească pentru data viitoare vocabular. Mama îl pregătește! În cuhnia din dosul casei se auzeau zgomote de vase. Stăpâna pregătea mâncarea. Fumul se ridica alene în lungi fuioare cenușii. Mirosuri calde, ațățătoare de carne friptă și fierturi ridilau nările lui Zeus. Nemai putând răbda ispita, și bătut de grabă în poartă. Hei! Oameni buni, negăzduiți? Vă întreb în numele lui Zeus, stăpânitorul din Olimp. Nu i s-a dat niciun răspuns. Poate că oamenii aceia nu auzeau în larma curții sau poate nu voiau să audă numele ce li se rostea. Atunci zeii, blestemând, au luat-o iarăși mai departe. N-au mers prea mult și în calea lor s-a arătat un alt lăcaș. Aici femeia mulgea lapte, un lapte gros de bivoliță, tocmai cum îi plăcea lui Zeus. De aceea a strigat la gazdă. Deschide numele lui Zeus! Îți cerem să ne ocrotești! Numai că gospodina aceea era grăbită peste toate. Ridicând capul către Zeus, a răsturnat un vas cu lapte, s-a supărat și a răspuns: plecați de aici! Am răsturnat din cauza voastră un șiștar. Vedeți-vă de altă casă! Și tot așa, nu știe nimeni cum s-a întâmplat în acea seară, că dânsii n-au găsit niciunde un adăpost. Și nici ca-i hrană,
deși le spuneau tuturor că vin în numele lui Zeus. Voi cum credeți? S-au bucurat ăștia doi foarte mult dacă nu și-au găsit adăpost, chiar dacă le spuneau tuturor că vine din numele lui Zeus. Zeus s-a Eu tot cred că dacă l-a distrus sau nu, citim mâine, pentru că mâine este o nouă zi. Atât a fost pentru astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați dat like și subscribe!